Păi și am făcut eu ceva? Da, să le spui și te țumă. Vedeți, dar oricum v-ați săturat de deiu. Mă duc mai în față că trebuie să opresc la benzinărie să bag benzină și vin și băieții până atunci și să-mi bag și DB Killer un tobă, că îmi sună tare rău, mă omoară la urechi. Mergem să vizităm castelul Dracula. O să vi prezint și pe băieți imediat. O să-i las să treacă în față după ce alimentez. Ce facem? Numativul să facem. Cred că da. Are un mai ordonat, bă. Da. Da, că vă calc cum a zis. Auzi la ăsta, mă. Eu am afirmat. Ajungi la spital și după aia mergi. Păi da, și eu ce am zis rău? Bă, în trafic trebuie să fii civilizat. Păi și am făcut eu ceva? Păi eu le spun, dar păi dacă ei nu înțeleg... Nu uitați voi că se destine, că vă desfube picioarele o mașină sau un domnitor. Aoleu! Ia mă, până vine ăsta să-mi bag eu DB Killer. Pac, pac. Dacă am șurub la el, ia uite-l. Hăt! Gata. Mă, bă, ce face ăsta, mă? Ia-o-s, mă, ăla se ia de mine, mă, nervos. Cu ce am greșit, mă? Doamne, ce oameni. Că i-am zis da, a zis... El a zis așa, să mergeți mai ordonat. Și am zis da. Atât am zis da. Și el nu că da. Pana mea. Vai, vai, vai. Ia că se duce ăsta. Să o dau și eu mai în față. Să alimentez. Hai, băi. Du-te, du-te. Lasă-mă. Așa, păi nu ne descurcăm noi. Hai mă, nu intri odată. Bună, la 4. Mulțumesc. Te rog. Salut. S-a luat ăla de mine, bă. Zică, ce mergem așa urât, nu știu ce. Cine, bă? Era unul în fața mea, la pompă. Pa. Frumos, elegant. Ciao. Bă! Mamă, ce era să leu. Mamă, ce era să leu. Bă! Mai ușor. Mamă, ce era să leu pe biciclistul ăla. Ușor, ușor, Denis, ușor. Mergem la Dihuța. Cred că trecem și pe la Colibița, din câte au zis băieții, nu știu, să vedem acum. Au rămas doi în spate și trebuie să-i așteptăm. Oricum, o să mergem așa, lejer, frumos, că avem și începător cu noi. Îl avem pe Denis aici în față, cu motorul lui cu roată de bicicletă. N-ai cum, bă, oare se poate pune la modelul ăsta de ce bere roată mai groasă? A, e Elie în spate, cu mașina, n-am știut cum îi face semn Denis. Ia uite ce se duc băieții. Se duc și le-am zis să stea mai ușor să-i așteptăm pe băieții din spate. Văd că frânează. Mamă, dar au rămas ceva în spate. Au rămas ceva mai în urmă. Da, mă, băieți, n-o să vă mai rețin. Ne vedem direct de la Tihuța. Pentru că drumul e cam plictisitor. Și nu uitați, dacă vă place, să apăsați acolo pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Hai să vedem dacă reușim anul ăsta să ne strângem 10.000 de abonați. Vă mulțumesc pentru toată susținerea, sunteți cei mai tari. O să vedem, vine ceva? Nu vine nimic. Și ne vedem direct de la Tihuța. Ala ăsta, bă, băiatule, băi. S-a desânflat roata la bicicletă? S-a desânflat la bicicletă. Da, face așa. Pe curbă era să... Să... Hai, să... Înflă bine, se ducă Denis, așa pe curbe, să-l filmezi. Păi oricum îi ajungem. Îi ajungem noi. Ce faci, măi, Cristi, măi? Mai bine, vine, te vedea.
vadă lumea. Băi, Cristi, dă un pic luga jos. Am pus niște muzică frumos. Da. Gata, am pornit din nou la drum, mergem spre Colibița. De fapt trecem pe la Colibița și mergem spre Tihuța. Am oprit că și-a umflat Denis roata la motor. Noroc că avem asistență acolo în față. O să vi arăt imediat când îi ajung. Aici în față, în caz că nu știați, îl avem pe Cristi cu supermotor. Mamă ce l-am botezat pe săracul Cristi. Tony Lerneșul este în mașină acolo în față, e asistent astăzi. Mașina asta este Tony, care este un mare Lerneș și nu vrea să nu vrea să să vină cu noi. Priviți-l aici pe domnul Ilie, care este șoferul. Când o să ia și Ilie permisul și motor, apoi nu mai vine el cu mașina, vine și el cu motorul. Așa că deocamdată, vedeți aici în spate, este șofer de mașină, deocamdată. A rămas fără motor. Dacă și-a vândut IZF-ul, nu, asta e. Vai, că nu pot și eu depăși mașinile astea două, că m-au lăsat băieții în urmă. Ei s-au băgat acolo, eu n-am mai putut să mă bag. Se bagă ăsta. S-a băgat ăsta. Astăzi o să ne lăsăm tare pe curbe, sper că mă auziți, este puțin vânt, dar sper că se aude. Mi-am băgat și DB Killer în tobă, ca să mă auziți mai bine în video. Și dacă toți suntem pe la Colibița, pe aici, am zis că să profităm și să ne dăm puțin din nou pe curbe. Nu o să exagerăm, nu o să punem pe nimeni în pericol, pentru că am văzut că nu vă prea place cum mergem pe drum. Așa că o să mă dau eu, dar o să mă dau în modul ăla să fiu safe, nu mă pun în pericol. Doar că vreau să-l depășesc pe ăsta, că nu pot să mă dau de ăsta. Ia uite. Haide! Mamă ce... Wow, aici tot o mizerie pe jos. Ce bine se lasă acum, i-am umflat și eu roțile zilele trecute. Și așa frumos se lasă acum. Nu pot, frate, să-l depășesc pe ăsta nici cum. Să mă duc în fața lui. Ia uite, pe contrasens direct. N-are niciun stres omul meu. Ia. Ia uite. Ne lăsăm. Mamă ce mi-a fugit fundul acolo. Nu știu, sper că s-a văzut pe video. Era puțin nisip pe jos. Ceilalți doi băieți s-au dus cu chopperile, s-au dus în față. Că noi ne-am oprit acolo să își umple Denis roata și s-au tot dus. Dar nu-i problema că îi ajungem acum. O curbă închisă tare. Ia uite și pe ăștia cu scuterele. Ne-au claxonat scuteriștii.
Da, luăm curba frumos. Așa cum trebuie. Gaz. Și dacă mă lasă Cristi să-l depășesc. Mi-e frică să mă las foarte tare, că nu știu unde este puțin nisip pe jos. Am văzut că mai este nisip prin curbe și să nu cad sau ceva. Mai ales pe marginea e plin de nisip. Nisip, pământ, nu știu ce. Așa. Ia uite ce cascadă frumoasă. Wow. Ne lăsați aici. Și avem mașină în față. Ia uite, acolo mi se pare că este barajul ăla de la lac. Da, ăla e. Noi trebuie să urcăm aici pe curbele astea. Mamă, vine mașină. Nu mai prea vrea să treagă, bă. Nu-mi dau seama dacă chiar e problemă de la el sau cum este la deal. Curba largă. Ce frumos! Sunt când pe o parte, când pe alta. Ia uite! Și am ajuns din nou la Colibița. Al treilea vlog de la Colibița. Ușor, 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 ușor. Ce? Nic. Mi-am verificat chiar de asta, știi că pierd un pic de presiune. Serios? Yeah. Dacă nu mai umplăm o dată la tipița, că acum e ok. Gata, am plecat din nou la drum. Nu știu de ce mi se pare, dar parcă trage cam greu motorul. Ce frumos cu... Aolo! Cu rulota după el. O luăm în stânga? Stânga, da. Alo, băi! Să vină, că nu știu dacă știu. Mă duc la primul. Da. Eu știu că am drumul pe aici. Bun. Am văzut. Mașina pe aici. Oare vine înapoi? Cred că acum e sună. Hâț, hâț, Johnule, hâț, ei. Hâț, hâț, Johnule. Nu știu ce dracu are, nu sigur, dar cred că nu mai trage cum trăgea. De ce? Nu știu. Ciao. Avem aici în față un chopper Kawasaki Vulcan de 900. E făcut frumos așa, stil de ăla de rocker. Cu stegulețe, cu tot fel de chestii. Super mișto, salut. Sper doar să nu vină ploaie, că văd că se cam înorează. Oricum a prins ieri o ploaie, mamă, mamă, mamă. Dar nu ploaie de aia cum am mai prins până acum. Am fost până la urmă la un prieten să mă schimb. Wow,
ce frumos! Wow, ce frumos e pe aici peisajul. Prima dată când vin pe drumul ăsta. L-am depășit și pe Ilie cu asistenții lui. L-am depășit pe asistenți, de fapt. Și de aici, nu prea știu drumul. Am mai fost, dar nu cu motorul, cu mașina. E dus Denis în față, că cică știe el. Apoi vedem unde ajungem. Mi se pare că în zona asta a fost odată un festival. Festivalul Usturoiului, pentru ăștia care știți. Dar nu știu unde, parcă în zona asta, habar, nu? Dacă știți voi, lăsați acolo jos în comentarii. Și lăsați în comentarii și ce idei de vloguri ați avea. Pentru că cine știe, poate aveți unul o idee mai bună, altă o idee mai nebună și facem vloguri. Și cu motorul și fără motor. Da, mi se pare că aici a fost festivalul Usturoiului. În zona asta. Cum tot ce sper eu să nu vină vreo ploaie. M-am săturat, ieri chiar m-au dat. M-au dat ieri, Johnule. Frumoasă zona asta. Avem două benzi, așa ca mafioții. Dacă vreau să-i aștept pe băieți din spate. Pe băieții cu mașina. Johnule! Mamă, câta curbă! Ne filmează și Tony de acolo din mașină. Sper să iasă niște cadre superbe. Gen să le combin. Și gata, am avut și două benzi. Avem din nou două benzi. Ciudat drumul ăsta. Când ai două benzi, când una. Depășesc aici. Wow, de luță! Și bă... Să ți-o dau! Vrei să dăm liniuță? Hai să dăm! Mamă, ce vânt e afară! Mi-am dat viziera sus și nu am mai putut să respira, e nebun? Dar păi să nu am viziera deloc. Cum ar fi? Bă, dă mânușa dreaptă! Mânușa dreaptă! Pe stânga nu mi-o pun. Da, să vedem, are caceara asta de motor. Mai schimbăm și noi aici puțin băieți la butoane. Deja oricum v-ați săturat de deiu. Dai bă! Filmăm aici băieții să vedem ce motoare avem astăzi, cum ar fi spus marele youtuber deiu. Supermoto, adică Cristi cu Supermoto. Chopperele astea mai mari sunt un Shadow de 750, mi se pare. Era la 900 exact, ba, un Vulcan de 900, două CBR-uri clasice. Și practic e bună treaba. Și da, oi de pula mea frate, a, păi da, scuză, m-am uitat. Tu ai motor, eu nu prea am. Și să vedem ce poate caceara asta de motor, IZF-ul marelui motovlogger de UTV. Frână, o frână aici, bossule, o frână, bossule. Dai de pula mea ce mi-a fugit fața. Au, asta chiar că ai depus pe vlog. Dacă se și vede cum mi-a fugit fața și ce frână am pus. Au. Ai voi loc. Denis cu CBR-ul, băiatul rău. Dar băieți grei avem cu noi astăzi, să știți. De-a pula rău poziția pe sportive să mor eu. Deja mă doare și în pulă, nu numai spatele. Uite-l pe Cristi cu Supermoto, mamă, ce cuplu, ce putere. Mergem frumos, elegant, să nu avem probleme. Că na, nu este motorul nostru și nu am vrea să facem ceva greșit cu el, să-l spargem, să-l crăpăm. O chestie foarte importantă despre
caciarele astea de IZF-uri este că mănâncă ulei, foarte mult ulei, majoritatea dintre ele. Și în cazul în care vreți să vă cumpărați sau aveți și nu ați știut chestia asta, băgați la cap, băieți, că vă treziți cu motoarele gripate, schimbați setul motor și nu prea se merită să aveți investiții așa mari la motoare de 125 care în medie le țineți 2 ani. În rest, sincer să fiu, nu știu dacă mai au alte probleme, dar uleiul este o problemă foarte mare. Foarte, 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 foarte mare. O problemă nebună la IZF-uri. Chiar nu știu, pentru 125, după cum v-am spus, dacă îți dorești viteză și, adică, mă rog, viteză, 100... Bine, tot e viteză și aia, nu pot să zic că nu, dar... vreau să zic viteză în sensul de cea mai mare viteză pe care poți să o prinzi cu un motor legal de 125. 9 aprile, RS-uri și tot felul de alte chestii din astea, 2 timp sau de 125 cu 30 de cai, 40 de cai. Dar o chestie foarte importantă, tobele astea, tobele stoc de obicei la motociclete, nu prea sună, adică nu se prea aud, fiind stoc, nu, așa sunt scoase ca să respecte niște decibeli, niște chestii. Mă rog, ideea este că este foarte important în trafic să fiți auziți, să fiți vizibili pe cât posibil. Bine, asta cu vizibilitatea, na, mare parte nu prea ce să-i faci tu ca motociclist, dar legat de sunet, bineînțeles că poți să iei o tobă, să cumperi o tobă, sunt și tobe fake în cazul în care nu ai bani să dai pe un Akrapovic original care, da, între 500 și 800 de euro. Mă rog, tobe fake și tot felul de alte tobe sau de la firme mai micuțe, să zic așa. Ideea este că, în principal, să fie auzit este ceva excepțional de important pe motor, pentru că dacă ăștia nu te audă, nu o să știe că tu ești, de exemplu, cum se numește spatele, trebuie bine, la oricum nu știe acum, pentru că îl doare pe lău în pulă de mine. Da, frumos, frumos, în orice caz, da, chiar pot să spun că trage bine, se lasă și bine pe curbe, doar că 125, nu am multe probleme cu motoarele de genul, pentru că cuplu foarte mic, puțin cai putere, însă mă rog, la 16 ani e ceva logic, adică cine te-ar fi lăsat să conduci la 16 ani motoare de 600 sau alte chestii din astea. Dar, da, sunt și astea frumoase în felul lor, mai ales dacă vrei să circuli prin oraș. Și în exterior merg bine, problema este că, no, răcirea lor este o problemă foarte mare. Și faptul că, practic, trebuie să tragi destul de tare de ele, de obicei pe drumuri întinse sau pe distanțe mari, dar pentru oraș sunt chiar foarte bune, pentru că consumul este mic, traficul nu mai are aceeași importanță pentru tine în momentul în care ești pe motor, deoarece, mă rog, te mai strecori printre mașini, te mai una alta și te-ai scos, practic. Sincer, și eu îmi doresc sportivă la următoarea categoria a 2, dar nu știu, pentru faptul că sunt destul de înalt, nu știu cât este de ok, însă este timp să vedem ce vom face și să vedem. Intrăm aici în depășire, nu intrăm. Se pare că nu intrăm, că vin multe mașini de pe contrasens. În orice caz, ca motocicletă, nu mai pot să dau nimic mai mult. Hai de pula mea, ce m-am speriat cu aia aici. Wow. Mamă, ce m-am speriat, mă. Mamă.